Avem aici un copil care îi plac păsările și azi îi voi arăta materialele din care se face cuibarul și cum se face. Pentru asta ne trebuie un sac de iută din ăla vechiu, care avem aici, cânepă, o foarfică, un bec și cuibarul. Și începem. Tăiem din sac cam 2 cm de pânză, urmă tot așa, 2 cm. Dacă o tăiem prea mare, se încurcă păsările și putem să avem accidente. Așa. Mai tăiem o fâșie. Și o tăiem tot la fel, la 2 cm. Așa. Urmă luăm cânepa. Tot la fel, o tăiem la 2 cm. Așa, lăsăm cânepa, lăsăm foarfica și destrămăm pânza asta. Punem mâna și destrămăm. Uite așa. Da? Uite așa îi facem. Așa. Astea sunt cele mai bune materiale și la îndemâna oricui pentru a pune să facă cuibar pentru canari la înmulțit în perioada de împerechere. Așa. Anul ăsta vrea să scoată și el pui. I-am donat în 2014 o pereche de canari. Îi mai dau și anul ăsta o pereche. Să vedem ce pui scoate anul ăsta. Când a intrat la împerecheat. Așa. Le-ai desfăcut șpare? Dă-ne voce aici. Așa. Acum le luăm și le amestecăm cu astea aici. Cu cânepa asta. Se poate face cuibarul numai din cânepă sau numai din sac. Da, așa amestecăm și din aia și din aia. Da? Așa. Deci am amestecat bine astea așa și le flecăm un pic în mână să moaie cânepa asta un pic. Să putem să o punem în cuibar. O punem aici, în cuibar, da? Așa. Acum luăm becul. Și, uite, îi facem așa cu becul. Da? Uite așa. Până se formează un... Așa, până când vine și se formează exact cum îl face cănărița, da? Bun, alții o să zică, dacă noi îi facem cu becul, cuibarul, cănărița, ce o să mai facă? Uite, așa trebuie să îi facem. Să arate făcut. Uite așa. Și el arată așa. Noi făcându-i cuibarul, cu becul ajutându-l să-i facem cuibarul, nu mai pierdem atâta material. Dacă îl punem în grămadă aici, el îl ia și îl cară jos din cuibar și pe urmă îl sună și pierdem foarte mult material. Așa, punându-l aici, l-am pus și pe urmă îi punem material în coșulețul dintre grate, ca să-l facă să urce, să punem cuibar aici, să-și rotujească ea cum vrea și cum aia, da? Așa, deci uite așa arată un cuibar. Pe urmă îl punem aici, da? Așa. Acum o să-i arăt cum punem ouăle în cuibar pentru a fi clocite. Deci avem 4 ouă. Azi a făcut ultimul ou, al 4-lea ou.
Și o să-l punem, o să le punem în cuibar și o să le punem la cănăriță să le clocească. Adu și mie cuibarul de acolo, de la... Așa. De la pasăre? De la care fi, de la... de acolo, de la pasăre. Aici avem un praf, un insecticid, care vom pudra cuibarul. Așa. Eu lucrez de 20 de ani de zile cu cuibare pe exterior. Și vom lua cuibarul și uite așa îl vom face. Îl vom pudra cu pudră din asta. Bine, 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 de-l facem alb. Da? Uite așa. După ce l-am pudrat, batem un pic așa să intre pudra asta în cânepă. Și apoi o să punem ouăle aici. Uite așa. Punem ouăle aici. După care mergem și îl punem la cănăriță, la clocitoare. Punând acest praf pe cânepa asta împudrând-o, nu mai avem surpriza să avem paraziți externi, păduchi, căpușe și alți paraziți, da? Și așa ea clocește și puie nu-i dăunătoare nici la pui, nici la aia. Și îl mai dăm o dată, cam la vreo 2 săptămâni după ce iese puii, sau când îi inelăm, la 7 zile mai împudrăm o dată și putem pune puii și poate să stea nemișcați până la înțărcare, fără să avem surprize de paraziți. Hai să ducem asta acolo. Așa. Hai. Așa. Punem aici. Așa. Acum îl punem aici și vedem peste 13 zile, 14 zile, câți pui ne scoate din 4 ouă. Așa. Ai învățat acum cum le pui? Da. Da? Așa se face un cuibar.